Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Rac, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea săptămână a lunii decembrie, mai precis perioada cuprinsă între 8 până pe 14 decembrie. Așa că, dragilor toți, cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Rac, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Rac. Și începem această lectură cu acest minunat oracol Belin, să vedem care este situația importantă de știut pentru dragii mei din Rac în săptămâna 8-14 decembrie. Ce este important de știut pentru dragii mei din Rac în săptămâna 8-14 decembrie. Să vedem. Ce interesant. Haideți să vedem. Avem ca și numere, avem numărul 6, numărul 22, care este un număr maestru și trebuie să vă spun, cred că mi-a căzut și la Zodia Berbec, poate aveți ceva legătură. Deci avem așa, numărul 6, numărul 22, care e un număr maestru, și avem numărul 50 sau 5. Dragii mei, faptul că avem un soare, avem un Saturn și, desigur, avem și un Mercur. Începutul de săptămână este, într-adevăr, unul destul de promițător. Cu soarele aici este destul de promițător și aș spune că cumva luați deciziile într-un mod, să zicem, mai rațional, gestionați oarecum anumite relații sociale într-o manieră, cum să spun eu, sau mai bine zis, motivați fiind de ceea ce este important pentru voi. Posibil cu această carte, Elevația, sau urcarea, ca să zicem așa, sunteți destul de optimiști vis-a-vis poate de o anumită recompensă. Sunteți destul de optimiști vis-a-vis de un plan pe termen lung, dat fiind că avem și acest număr maestru 22, iar această carte care ne vorbește de un plan. Deci există o pozitivitate, un optimism vis-a-vis de un plan pe termen lung, care pentru voi este important. Poate o negociere, poate o anumită semnătură legată de un proiect imobiliar, de ce nu? Sau un contract. Și într-adevăr această săptămână o începeți foarte optimiști. În schimb, ce nu prea îmi place mie, dar haideți să o dezvoltăm, să vedem unde ne duce. Avem această carte care se numește Ruina și unde l avem pe Saturn. Se pare că există o anumită lecție pe care trebuie să o învățați, sau există o anumită limită. O anumită limită care poate fi legată de anumite temeri pe care voi trebuie să vi le învingeți, de faptul că anumite decizii trebuie să fie un pic mai înțelepte, în care voi trebuie să luați în calcul mai mulți factori, a faptului că
E posibil ca acest proiect totuși să mai aibă de așteptat. Dar în același timp să vedeți, să nu uitați, să vedeți că în orice lucru există o parte atât pozitivă cât și negativă. Și chiar și atunci când anumite situații se prezintă, da? Se prezintă într-o formă, să zicem așa, mai puțin plăcută, totuși ea nu vine întâmplător în viețile noastre, pentru că Saturn este practic legat foarte mult de lecțiile pe care noi trebuie să le învățăm de-a lungul vieții și de obicei sunt lecții pe care în funcție de cât de repede ni le învățăm să nu le mai repetăm, atât în felul ăsta se determină și timpul cât stă în viața noastră aceste lecții. Depinde foarte mult de noi cât de repede învățăm respectivele lecții. Această carte, în mod special, ne vorbește despre ceva care decade. Nu știu, poate pe planul ăsta în muncii apare o teamă de a-ți pierde jobul sau pentru unii dintre voi poate simboliza începutul pensionării, în momentul în care trebuie să renunți la activitatea ta de o viață. Ceva care oarecum se termină, dă în regres. De-al minteri, pe plan profesional aș spune că apare dorința voluntară de a te retrage dintr-un proiect, dintr-un anumit plan, la nivel profesional. Desigur, dacă vorbim de partea asta financiară, e posibil ca acele investiții pe care voi le-ați făcut sau la tot ceea ce e relaționat cu banii, ceea ce tu ți-ai format niște speranțe, ți-ai format un optimism, e posibil, cel puțin nu în această săptămână, să nu fie tocmai ceea ce voi v-ați dori din punct de vedere financiar. Ar fi bine totuși, vine această carte cu acest sfat, să aveți totuși grijă pe planul ăsta material, pentru că există riscul să aveți pierderi semnificative. Așa că nu vă grăbiți deocamdată. Este o săptămână în care ceva posibil să se întâmple, o veste să vă strice, să vă dea peste cap toate planurile. Cum de-al minteri, pentru cei care sunteți, vă interesează mai mult partea asta sentimentală, aș spune că e posibil ca în această săptămână să apară ori o ruptură, ori o separare, dar să apară ceva care să vă marcheze din punctul ăsta de vedere sentimental. Cum de asemenea, eu aș zice că și cei singurei, poate din cauza singurătății prelungite, să simțiți că parcă nu mai aveți încredere în voi și lucrul ăsta să vă coboare foarte mult vibrația. Ce vreau să vă spun, apropo de aceste cifre, pentru că vreau să le discutăm, este necesar să le discutăm. Faptul că aveți acest număr maestru, 22, spune că totuși voi aveți capacitatea de a vă converti propriile vise în realitate. Aveți acea putere de manifestare, sunteți o zodie de apă. Puteți să vă construiți propriile voastre proiecte, aveți acea abilitate de a face ca obiectivele voastre să devină mai reale. Dar pentru asta e nevoie de strategie și nevoie de rezistență. Nu este o săptămână tocmai bună în a da cu banii în stânga și în dreapta. Și asta doar pentru a impresiona pe ceilalți. Încercați în această săptămână, este mesajul cărților, încercați în această săptămână să vă întăriți acest punct debil care la voi este emoția.
Pentru că există șansa neplăcută ca către sfârșitul acestei săptămâni ceva să vă dărâme. Ceva să vă dărâme, tocmai pentru că sunteți foarte emotiv. Nu este o săptămână în care să vă permiteți ca partea emoțională, să zic așa, să vă manevreze, să vă conducă. Și mai ales când e vorba de conflicte afective. Încercați pe cât posibil, poate să evitați acest lucru, pentru că pentru voi în această săptămână nu este tocmai indicat să participați la aceste conflicte, la aceste tensiuni, pentru că voi veți fi cei afectați. Acesta este punctul vostru debil, ca să zic așa. De asemenea, aș mai spune că voi, ca și natură a zodiei Rac, sensibilitatea voastră atunci când emotivă, atunci când depășește un anumit grad, da? Puteți risca să deveniți victimele propriilor voastre emoții, dar în același timp și victimele altora. Da? Pentru că voi riscați să vă pierdeți încrederea în voi și în ceea ce voi simțiți și să nu reacționați în fața persoanelor care vă acuză, da? În fața persoanelor care vor încerca să profite din plin de această vulnerabilitate a voastră în această săptămână. Haideți să vedem totuși ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Rac în săptămâna 8-14 decembrie? Ce vine pentru dragii mei din Rac în săptămâna 8-14 decembrie? Ca să o zic așa cu vorbe mai colocviale, mai pe înțelesul tuturor dragilor, voi într-adevăr sunteți foarte entuziaști și optimiști, începeți bine săptămâna, doar că cred eu, intuiesc cel puțin din aceste cărți, sunteți foarte creduli. Sunteți foarte creduli și de lucrul ăsta pot profita alte persoane. Așa că se cere un pic de atenție. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Da. Foarte interesant. Faptul că se repetă de 2 ori cifra 9. Imediat comentăm. Da. Dragii mei dragi, într-adevăr, energia voastră nu este, către sfârșitul săptămânii nu este una tocmai wow, dar, așa cum am mai spus, depinde foarte mult de voi. Și haideți să începem cu începutul. Situația voastră actuală este una cu acest 6 de spade. Este o tranziție cumva destul de dură. De ce? Pentru că vreți să lăsați în urmă ceva. Indiferent de ce aspect al vieții vorbim, că vorbim de muncă, de bani sau de dragoste, da? Vreți să lăsați în urmă ceva, vreți să faceți o schimbare, chiar dacă această schimbare vine la pachet, desigur, și cu o acomodare. Dar nu o acomodare neapărat la nivel emoțional, cât o acomodare la nivel rațional, în care ești conștientă că trebuie să cauți ceva mai bun, că indiferent câtă tristețe ți-ar aduce poate o anumită separare de ceva sau de cineva, totuși trebuie să începi această nouă călătorie. E posibil ca unii dintre voi, așa cum am mai spus, dacă vorbim de aspectul ăsta profesional, să fie nevoie de o călătorie poate pentru un interes profesional sau să lași un job pentru a te îndrepta către un altul sau către o altă calificare.
Dacă vorbim de bănuți, se pare că există într-adevăr o luptă pentru o anumită sumă de bani sau pentru o anumită situație financiară care, din păcate, se pare că nu a dat rezultate până acum și încerci oarecum ceva nou, încerci cumva în altă parte. Desigur, dacă vorbim de partea sentimentală, unii dintre voi probabil sunt hotărâți să facă o călătorie tocmai pentru a reînvia relația, da? Sau alții poate de a mergem a face pasul următor vis-a-vis de o dragoste la distanță. Cum, de asemenea, chiar și cei singuri, să zicem că vreți să lăsați rutina și să încercați să căutați în alte locuri sau folosind alte metode. În schimb, ce nu puteți voi vedea în această săptămână, un 9 de cupe și pentru că am ajuns la cei 2 de 9 și acum am observat, dragii mei, aveți 2 de 6 și 2 de 9. Nu pot să trec așa ușor peste asta. Acum suntem la 9. Hai să discutăm despre acest număr, dragilor. Cifra 9 este guvernat de Neptun. Atât de Neptun, dar cât și de Pluton. Și este o energie feminin, yin, da? Care ne vorbește despre umanitate, despre dăruire, despre, cum să spun eu, fructificarea a efortului pe care voi l-ați depus, recoltarea a ceea ce voi ați semănat cu ceva timp în urmă. Se pare că apare necesitatea să închideți acele capitole care nu mai dau niciun fel de rezultat sau care au ajuns la finalul său natural, firesc. De asemenea, ce aș mai vrea eu să spun, faptul că voi, dragilor, sunteți ceea ce voi nu știți sau ceea ce nu puteți vedea mai exact cu acest 9 de cupe este că vine stabilitate, dragilor. Vine stabilitate cam pe toate aspectele vieții. Dar va fi o stabilitate, cum să spun eu, necesară, este foarte adevărat, necesară și în sfârșit se vor vedea rezultatele propriei voastre munci, propriului vostru efort, a ceea ce voi ați depus de-a lungul întregului an. Că nu vine în această săptămână, vin în următoarea perioadă, dar ceea ce voi nu puteți să vedeți este că vine stabilitate și vine un progres. Da? Problemele vor începe oarecum să se îndepărteze așa și încet, încet situațiile legate poate de bani, de investiții, de job, încep să se rezolve, încep oarecum să se așeze pe un făgaș mai bun. Chiar și pe partea asta a dragostei aș spune că cei care sunteți într-o relație, există o probabilitate foarte mare ca relația să se aprofundizeze mult mai mult, sentimentele să fie mult mai mari, da? Să existe într-adevăr un compromis din partea ambilor sau o comunicare mult mai bună și chiar niște planuri în comun care vor fi favorizate. Chiar și cei singuri aș spune că va veni un moment tare bun în care să cunoașteți oameni, să ieșiți, să vă distrați, să interacționați, da, cu mai multe clase de persoane, da? Dar sunt șanse ca una din aceste persoane să se transforme și într-o frumoasă relație. Ce este important pentru voi, paradoxal, ceea ce voi nu știți, dar va veni, și ceea ce este totuși important pentru voi în această săptămână, un 9, dar de data aceasta un 9 de bâte. Voi sunteți pe punctul de a rezolva ceva care e imperios necesar să le și rezolvați. Chiar dacă apar provocări noi, chiar dacă apar
piedici noi care să vă întârzie cu ceva, da? Sunteți foarte determinați, sunteți foarte hotărâți să nu renunțați. Da? Asta este, să zicem, ceea ce este important și unde sunteți voi axați în această săptămână. Ce ar trebui totuși să știți cu acest as de spade, dragilor? Ar trebui să știți că veți afla poate un adevăr care vă va aduce așa o viziune foarte clară a lucrurilor. E posibil să apară un nou proiect în viața voastră într-o manieră total surprinzătoare, dar care vă va împinge, cum să zic eu, să abordați lucrurile într-un mod și cu totul diferit. Că ceea ce voi ar trebui să știți este că de multe ori un nou mod de a gândi, un nou stil de a aborda lucrurile, un nou fel de a vedea viața sau de a vedea o relație vă poate ajuta foarte mult și vă poate aduce acea siguranță că ceea ce voi faceți este corect și că sunteți pe drumul cel bun. Cum de asemenea, ceea ce trebuie să știți că adevărul mai devreme sau mai târziu va ieși la iveală și probabil cât de curând. Un adevăr va ieși la suprafață. De ce anume trebuie să țineți voi cont, dragilor? Un alt 6, de data aceasta de monede, am avut un 6 de spade. De ce anume trebuie să țineți voi cont? Pe 6 în primul rând este guvernat de Venus și este o energie yang, o energie masculină, da? Care ne vorbește în primul rând de acea iubire de familie, ceea ce pe voi vă caracterizează. Voi sunteți supranumiți mama zodiacului, da? Pentru că sunteți foarte familiști și vă iubiți foarte mult familia, persoanele care sunt foarte apropiate de voi. Aveți cel puțin zodia Rac are această caracteristică care îl scoate în evidență, că fiecare zodie care are o anumită caracteristică a ei. La voi este asta. 6, de asemenea, îmi vorbește de diplomație. De diplomație și de încercarea voastră în această săptămână în a vă uni gândurile, dar și cu sufletul, adică ceea ce gândiți cu ceea ce simțiți. Așa că se pare că de ce anume trebuie să țineți cont că trebuie să existe un echilibru în primul rând între ceea ce îți spune mintea, rațiunea, logica, dar și ceea ce îți cere sufletul și inima. Acest 6 de monede îmi vorbește tare mult de foarte mult echilibru, de necesitatea de armonie, de stabilitate. Se pare că sunteți mult mai empatici în această săptămână, în special cu persoanele din familiile voastre, din cercul vostru foarte apropiat. Sunteți destul de generoși și totuși trebuie să țineți cont de acest lucru, pentru că într-un fel sau altul, eu aș spune, dat fiind și următoarea carte care o am aici, dragilor, se pare că această săptămână pentru voi vă poate aduce un beneficiu. Un beneficiu primit poate din partea unor alte persoane sau pur și simplu poate veni o soluție pe o perioadă mult mai lungă, dar vine la pachet și cu un mic avertisment la care voi trebuie să vă aplicați, exact cum am mai spus, un echilibru între ce-ți spune sufletul cu ce-ți spune rațiunea. Și anume că într-adevăr există șansa de a găsi o soluție pe termen lung, dar de asemenea trebuie să luați în considerare că a ajuta, a fi empatic, a fi altruist este bine. Dar totuși să nu vă faceți un obicei nesănătos care pe voi vă va bloca să progresați. Nu vă va permite să înaintați. Adică trebuie să păstrați un echilibru. Că sunteți darnici, că sunteți generoși, ok, e perfect,
ok lucrul ăsta, dar încercați să păstrați o balanță, un echilibru, da? Adică nu rămâneți decât cu generozitatea și asta la un moment dat e posibil să vă blocheze progresul vostru. Avem de asemenea, ca și sfat al cărților, avem împărăteasa. Și ca și zodie, mie mi-apare decât zodia Taur, de moment, eu aș zice totuși că, în afară de zodia Taur, Săgetător, aș mai spune. Săgetător. Nu știu, poate că vă rezonează cu voi aceste două zodii sau poate unii dintre voi aveți chiar un ascendent sau alte planete importante în aceste două zodii, Taur și Săgetător. Mergem mai departe și sfatul cărților. Cu împărăteasa îmi spune în felul următor. Se pare că sunteți într-o săptămână în care puterea feminină este la putere, da? Energia feminină. Nu contează că sunteți bărbați sau femei, în fiecare dintre noi există atât energie masculină cât și energie feminină. În această săptămână energia asta feminină va fi un pic mai accentuată, da? Și la domn și la doamne, așa că veți fi poate destul de misterioși, destul de poate dificil de înțeles de către ceilalți, dar cu certitudine veți fi mult mai intuitivi și veți face prioritar emoțiile și pasiunile voastre. Veți încerca să vă ocupați mult mai bine de rolul vostru, atât poate ca mamă, ca prietenă, ca soție, ca iubită pasională, ca soții, cum să spun eu, iubit, da? Puneți-le și pe partea masculină, da? Veți încerca să vă faceți acel rol bine stabilit pe care voi îl aveți în familia voastră sau în societatea voastră acolo strânsă, da? Ce ar mai fi de spus? Faptul că aveți un magnetism care va atrage în această săptămână, dar mare atenție pentru că acest magnetism, așa cum, știți cum e? Că haideți să dau un exemplu așa cât mai simplu. La miere, da, nu vin decât albinele care sunt pozitive și importante și esențiale și vitale chiar. Vin și muște. Da? Cred că e cel mai bun exemplu. Așa că, dragilor, aveți acest magnetism, dar mare grijă ce atrageți. Totuși, cum am mai spus, păstrați-vă echilibru între rațiune și emoție. Haideți să vedem și un mesaj. Ce poartă se deschide pentru voi în această săptămână? Poarta este schimbarea. Se deschide poarta schimbării, dragilor, a transformării și a adaptării la noi situații, iar această energie se vede cu acest 6 de spade, da? O tranziție pe care trebuie să o duceți la bun sfârșit, care vă ajută să evoluați, dragilor, să progresați. Așa că această ușă a schimbării bate la porțile voastre ale vieții, da? Îmbrățișați această schimbare și se pare că aveți și această energie a adaptării unor noi situații, unor noi relații, poate, dar asta vă va ajuta să vă transformați și să evoluați, să progresați, ceea ce este, zic eu, foarte important. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi pentru această nouă săptămână de decembrie. Vă mulțumesc din suflet tuturor pentru like-uri, comentarii, distribuiri, a faptului că v-ați abonat. Îi invit pe toți cei care încă nu au făcut-o, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și dacă mai doriți să vedeți astfel de lecturi, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit. Eu vă aștept cu mare drag și cu mare interes pe toți. Să ne întâlnim aici împreună. Până data viitoare, când ne vom revedea la o nouă lectură, tot binele din lume, multă înțelepciune, multă căldură sufletească și, desigur, să fiți iubiți, dragilor!